Hai să ne înveselim pe site-ul audvoci.ro. Breaking news, o informație cutremurătoare, șocantă, cum ar spune colegii noștri tabloizi. 60% dintre britanici ar vrea ca bebelușul regal să fie botezat Chiricheș. S-a făcut un sondaj în Marea Britanie. Familia regală a intrat în stare de șoc după ce în această dimineață regina Elisabeta II a primit rezultatele unui sondaj pe care ea l-a comandat pe tema cum ați dori să se numească bebelușul regal. În mod absolut surprinzător pentru britanici, nu pentru noi, 2/3 dintre internauții din Marea Britanie nu au fost de acord cu numele George. În schimb și-ar dori ca micuțul prinț să se cheme Chiricheș. Alte nume la fel de populare sunt Vlad și Chiri, apar în acest sondaj. Nu, da, trebuie să fie și Mateș. Siguranță că și Mateș poate are, pe locul 30 are 60%, dar nu contează. Dacă punem și Vlad și Chiri și toate astea, Călin poate, nu? De asemenea, unii internauți din Albion par să creadă că bebelușul e fată, deoarece au sugerat chiar numele Steaua pentru bebelușul regal. Dacă asta vrea poporul, a spus regina, o să ne conformăm, a declarat Elisabeta II aproape în lacrimi. Sigur, și George era un nume frumos, maică, așa l-a chemat pe tata, sub domnia căruia Marea Britanie a câștigat al doilea război mondial. Mă rog, mai mult Churchill decât regele a câștigat războiul, dar îmi dau seama, chiar și eu, că nu se compară ca importanță cu Chiricheș, care iată face istorie în Anglia. În curând, probabil, piața Trafalgar Square se va numi Chiricheș Square, nu se va mai numi nici palatul Buckingham Palace, ci Chiricheș Palace, multe se vor schimba. Iată, după ce am așteptat noi pe vestici să vină să ne ajute, până la urmă am năvălit cu Chiricheș peste ei și le-am oferit ceea ce noi n-am putut lua. Fundașul român a fost deja invitat de prințul William și ducesa de Cambridge, ăsta e atac la Mateș, cu ducesa de Cambridge, să nășească bebelușul regal, dar n-a fost lăsat să meargă la botez de managerul Viaș Boaș, ce om de nimic, care a spus că e nevoie de el și mai ales în perioada asta are mare nevoie de Chiricheș ca să învețe și pe colegii de echipă fotbal. Că sunt cam varză, scrie pe site-ul audvoci.ro. Am putea să fim de acord cu ultima afirmație, că sunt varză. I-am văzut și noi că sunt un picuț varză, dar nu e nimic. Chiricheș oricum fusese votat fotbalistul anului în Premier League după ce a dat o singură pasă. Mi se pare normal. Evoluția lui nu face decât să ne onoreze. Așadar, pe audvoci.ro puteți citi rezultatele sondajului. Bebelușul regal se va numi Chiricheș. Bebelușul LPF nu știm cum se va numi. Astăzi am urmărit știrile să văd dacă e pe bune chestiunea aia cu candidatura lui Gino Iorgulescu. Da, se pare că va contracandida, vorba lui Nenea Iancu, independent din partea lui Mitică, adică și Gino Iorgulescu. Unii spun că pe post de iepuraș, adică scos la înaintare de Dumitru Dragomir așa de ochii lumii. Alții spun că nu, dimpotrivă, ar fi o șansă reală pentru Iorgulescu acum să ia locul lui Mitică, dat fiindcă banii se vor împuțina, banii veniți dinspre drepturile de televizare. Ai văzut ce zice Mircea Sandu? Maximum 14 echipe în Liga 1. Da, asta e ca din și 2020. Aia. Da, probabil. Sau din 2027, ca aia cu autostrăzile. 4.000 de kilometri de autostrăzi. Ok, dar până la sfârșitul lumii. Nu în următorii 20 de ani. Așa și cu asta. Cum adică 14 echipe în Liga 1? Păi, nu s-a votat nicăieri așa ceva. Și mi se pare absurd ca tu, președinte, să vorbești despre asta, dar să nu poți să faci nimic. Deci tu însuți, ori ești atât de scroc încât vorbești doar ca să te afli în treabă, ori pe de altă parte, sistemul este atât de birocratic încât tu nu mai poți modifica. Ai nevoie ca să modifici sistemul și la FRF și la LPF de a-i scula pe morți din morminte. Deci cam așa este de complicat. Nu mai poate face nimic, asta știm. Ce dacă tu-ți dorești cu 14 echipe? Păi, poate nu-și dorește Mitică. Da? El e până la urmă păstorul la ligă. El n-a declarat niciodată 14 echipe, că e prudent. Mitică Dragomir, de ce să spună de 14 echipe? Deci mi se pare absolut uluitor. Nici o țară din lume nu se poate trezi cu un răspuns al președintelui Federației care să vină să zică, bă, maximum 14, deci în mod normal vreo 10. 10 echipe practic la
startul ligii întâi, dar tu să vorbești doar așa, nu există nici măcar o șansă să faci. Bă, dacă ai fi un jurnalist, să zicem, sau un chibit de pe stradă, ai avea dreptul să spui asta. Bă, mie mi se pare că maximum 14 echipe pot juca în Liga 1, dar nu există nici cea mai mică șansă să ducem numărul lor, de fapt, acolo. Așa îmi doresc eu, dar oricum aia nu vor. Dar când ești președinte, spui treaba asta și tu știi că nu se poate face. Și atunci cum se numește? Minciună. Mai mult decât atât, Mircea Sandu a spus că federația nu va mai ține cont de datoriile cluburilor către stat pentru acordarea licenței. Cu alte cuvinte, de acum înainte... Da, să știi că este singurul sistem și ăsta din România unde, dimpotrivă, impozitarea continuă să scadă. Tu nu vezi că peste tot sunt tot mai multe impozite? Se încearcă tot mai mult să-l sugrume pe om, să statul să tragă și pielea de pe el, orice ce-a mai rămas pe el. Pielea a tras-o deja. Pielița aia, giulgiul ăla, fin, așa, pânza aia care îl mai însoțește pe... Bă, singurul domeniu este fotbalul, mă, unde nu. Păi atunci ce licență? Păi, dar înseamnă că nici nu mai trebuie să ai 11 jucători în echipă ca să poți să te înscrii în campionat. Au încercat ei să ofere tot felul de explicații, Viorel Duru pe de o parte, Mircea Sandu pe de alta, dar concluzia este una singură. Poți să tragi țepe la stat dacă ai un club de fotbal de acum înainte, fără probleme. Cât vrei, da. Nu mai contează ce datorie. Că judecătorul sindic, dacă va considera, hai, lăsați-ne cu prostiile astea, nu, gata. Noi nu respectăm, începând de anul viitor, probabil, sau din sezonul următor, nu vom mai respecta nici măcar regulamentul UEFA. Regulamentele UEFA și FIFA. Că legile statului român nu le-au respectat niciodată oamenii din fotbal. Deci puteți, stimați patroni și finanțatori, mai mult creditori de echipă, să faceți oricâte datorii doriți. Incredibil. Să mutați iarăși de pe o societate comercială pe alta echipele. Exact asta li se spune, mă. Aici la noi este domeniul hoților, da? Pe noi nu ne interesează. Noi sfidăm statul chiar și acum. Când statul asta încearcă, să-l jupoaie pe om de viu. Bă, și în momentele astea la ei tot merge așa, mă. Cu fără de legile, cu impostura, hai să ne fofilim pe aici, pe undeva, să ne mai strecurăm pe undeva, să-i păcălim pe ăștia. Extraordinar. Ce jeguri, bă, frate. În loc să vină și să spună, bă, fraților, v-am lăsat atâta timp, ani de zile, că practic încă de pe vremea lui Ceaușescu tot așa era, 25 de ani acum se împlinesc toamna viitoare, de când iarăși sunteți în situația asta, dar uite, știți care e semnalul? Nu se mai poate, bă. Gata, de aici înainte, eu chiar așa am crezut că va fi, după toate amenințările astea venite și de la Forul European, care a strâns un pic cureaua și le-a spus, gata, nu se mai poate, trebuie să vedem, în cupele europene nu mai ajunge să jucați niciodată dacă nu aveți licența asta. Le-a dat peste bot și acum cu TAS-ul, cu Clujul și cu Concordia. Ok, n-au învățat absolut nimic, mă. Continuă să sfideze până la urmă pe cine, mă? În țara asta sunt singurii care nici măcar așa, scriptic, nu s-ar alinia la regulile astea europene. Nu se poate, bă, tată, fotbalul să fie stat în stat. El n-a avut nicio performanță în România. Că eram campion mondial, dacă aveam echipe în cupele europene până sus, aș fi zis, mă, tată, chiar aveau dreptate săracii. Bă, noi nu ne băgăm, mă, tată, noi nu vrem să ne atârnăm la potlugăriile unui guvern care și așa este efemer. Au venit ăștia, au impus niște... Noi nu, tată, noi încercăm să, uite, ne aprovizionăm singuri, ne ținem aici lumânarea unul altuia dacă nu mai putem. Vedem, da? Fotbalul este autonom, n-are voie politicul să intervină, avem rezultate, ce vreți? Ei sunt ultimii în drum, tată. Nu trebuie să ne mire, vor fi alegeri pentru șefia LPF, pentru șefia FRF și atunci ei, firește, trebuie să le promită greilor din fotbalul românesc, trebuie să le promită ceva, să le ofere ceva. Ce le poți oferi acestor oameni care au păcălit și viața și fotbalul? Păi să le oferi posibilitatea să trăiască în continuare liniștiți în aceeași minciună. Așa că nu trebuie să ne mire anunțurile făcute de Mitică Dragomir sau Mircea Sandu. Ei altceva de oferit nu au. Investiții nu pot garanta, performanțe nici atât, competență managerială, relații la nivel înalt, nu au nimic de oferit, atât, doar
le promit ăstora, vă puteți fura liniștiți și de acum înainte că noi nu ne amestecăm, dimpotrivă vă girăm cât putem. Așa se cumpără voturile în fotbalul românesc. Păi, să trecem la lucruri cu adevărat importante pentru națiune. Trebuie să vă anunțăm că începând de astăzi Gigi Becali intră în galeria marilor, enormilor, ce să zic, dizidenți pe care i-a dat țara asta. Calcă practic pe urmele lui Gheorghe Ibrătianu, mort, zice-se, în condiții neelucidate la Sighet, care neelucidate, l-au bătut până l-au omorât. A fost transferat la penitenciarul Poarta Albă. Practic e plimbat prin tot gulagul Gigi Becali acum, de la Rahova la Jilava, de la Jilava la Poarta Albă, în secret. Da, în secret. Ca pe vremea lui Gheorghiu Deșce. Acolo însă e un teritoriu de machidoni. Să nu uităm, în județul Constanța se află, la vreo 200 de kilometri de București, unde nu există transparență. Și de aici frica autorităților și a celor care îl detestă pe Becali, că acolo va avea un regim mult mai lejer. Deși se spune că va locui cu 19 deținuți în celulă, așa apărea ca idee de start, el ar putea să stea chiar singur. Întrucât, spre deosebire de Jilava, de acolo nu se află nimic. Ăsta este motivul pentru care el a făcut cererea, nu că știa el de Poarta Albă, știau avocații lui, cine l-a sfătuit. Chestiunea asta unde are șanse chiar să profite de regimul ăsta de semidetenție, chiar să iasă pe acolo să se plimbe. Am înțeles că undeva pe 26 noiembrie ar fi rejudecarea apelului ăla de contopirea pedepselor. Mai încearcă Gigi să iasă din pușcărie. Până pe 26 noiembrie însă mai este mult, practic o lună, pe care și-o va petrece într-un huzur, într-un decor paradisiac al pușcăriei al penitenciarului de la Poarta Albă. Deci să nu plângeți pe Gigi de milă, pentru că el oricum nu primea vizita familiei, că așa e la ei. La machidoni, familia nu vine. Femeile n-au niciun drept. Fetele n-au niciun drept. Da? Sunt ca niște cârpe în viața lor și ele nu pot să vină, de exemplu. Ei, machidonii, nu trăiesc în secolul 21. Ei sunt în comuna primitivă. N-ai voie să te duci să-l vezi pe tata, care e capul familiei, care e erou, care e Dumnezeu, e sultanul. Nu te poți duce tu o cârpă, o loază, să te duci să-l vezi pe el după gratii. Știi, el este atât de mare și de demn, ca la animale e la ei, încât nu te poți duce să-l deranjezi. Deci ăsta este unul dintre motive pentru care nu era nicio problemă că îl înstrăinează de aici. Și așa ai lui nu veneau să-l vadă. Numai că acolo nu va mai fi filmat, nu va mai avea presa pe capul lui, departe Poarta Albă. Ca să te duci să bazi la o ușă închisă, nu merită să faci 400 de kilometri dus întors. Este într-un teritoriu unde va fi mult mai bine ocrotit. E ca și cum ai duce un leu de la circul de aici, de la Dristor, că am văzut că și-au întins ea în cortul, l-ai duce în savană, în Burundi, să zicem, da? O țară mică, îmbâxită acolo, dar în orice caz nu e la Dristor. Da? Ce are libertatea de a face ce vrea. Încă o dată spun, acolo Gigi va putea să obțină dreptul ăsta de a se plimba teleleu, ăia o să-i facă după 6 luni un raport, posibil, să le scrie ăstora de la București, deținutul Gigi Becali, fostul deputat, fostul european, se comportă admirabil, a început să muncească în folosul comunității, a sădit, a plantat, a făcut adres, el aici nu a făcut nimic. Și asta să-i se scadă la un moment dat, ceea ce la Jilava el nu mai putea să obțină, că aici a făcut pe nebunul. Le-a spus ăstora că sunt ultimii oameni și așa mai departe. Aici relațiile lui erau reci cu toată lumea, nu putea să câștige o zi. Da, din cei 3 ani, posibil 3 ani și 6 luni pe care are de ispășit. Deci de asta este că, v-am spus așa, ca să știe fiecare ce s-ar întâmpla la Poarta Albă. Acolo Gigi va beneficia de această atmosferă obscură. Noi nu știm, mată, nu se va mai putea comenta absolut nimic. Deci sunt doar supoziții. Informațiile nu vor mai veni decât că îți spune avocatul. Bine, avocatul zice, ăla poate să zică ce vrea el. Tu n-ai nicio dovadă că așa se întâmplă lucrurile. Așa este, Gigi Becali a cerut să fie transferat,
s-a făcut în secret transferul la solicitarea deținutului, pentru că el se considera terorizat psihic de gardieni. Da, ăștia au fost buni aici. Că e mereu filmat cu telefonul mobil și că nu mai suportă dubele ruginite. Nu, exact. Dar nu i-a mers aici. Că repede și-a pus toată lumea în cap. Ăștia au fost corecți. Trebuie să recunoaștem că și judecătorii s-au purtat absolut ok. A fost o perioadă bună pentru noi. Toate cerințele lui au fost absolut corect respinse, niciuna nu avea niciun fundament. Nu a pus să ieși din pușcărie, din pușcărie nu ești la sanatoriu. Deci nu ești când vrei tu. Faptul că are fata majorat, faptul că ți-a murit mătușa, faptul că nu ți-a încheiat afacerile, faptul că trebuie să-l pui la punct pe meme stoică, asta nu sunt motive să ieși din pușcărie, Doamne Dumnezeule. Pușcăria trebuie să reprezinte pentru oamenii cu bani cea mai mare frică. Odată ajuns acolo să știi că nu mai ieși. Măcar atâta timp cât ai de ispășit, că nu i-a dat 100 de ani de pușcărie cât merita. I-a dat 3 ani. Dar să-i stea pe ăștia până la sfârșit și după aia să intre la pușcărie pentru alte dosare. Spre asta vorbim aici. Nu că, mamă, el are niște afaceri. Păi, dar puternicești pe unul. N-ai avocați, n-ai oameni, nu, familia ta n-a rămas în libertate. Nu-ți încheie aia afacerile. Ce motive sunt reale ca să ieși? Să auzim ce a declarat Gigi Becali odată ajuns la Poarta Albă, probabil ultimul mesaj pe care îl vom avea din partea lui până la ispășirea pedepsei. Acum am venit așa să vizitez puțin, nu? Ca să văd viitorul meu loc. Nu, adică e mult mai plăcut aici decât acolo. În primul rând din țara mea. În al doilea rând, nu mai un stâlp de ăsta costă cât un etaj de ăla. Mie îmi place luxul. Acolo scaune de plastic de 10 euro, mese de plastic de 3 euro, nu-mi place, da? Și atunci e mult mai util sunt aici, pentru că am să vin acolo mai mult era absent. Da, asta ar fi spus Gigi Becali odată ajuns la penitenciarul Poarta Albă. Despre lux e vorba. Ați auzit? Despre lux și despre câțiva euro. 3 euro, 10 euro, sigur că astea îți lipsesc în viață. Euroii ăștia, palatul nu știu dacă e bine. Mă duce și eu într-o seară cu cazmaua, dacă s-ar putea să văd cât de bine stă palatul ăla. Mai rezistă la cutremurile astea de 3,2, de 2,9 mai. Să văd și eu. Laudă-te gură că de-aia îți dau friptură. Hai să ne lăudăm și noi. Pentru haterii colegului nostru Călin Mateș, vreau să vă spun că am ajuns noi să fim menționați datorită lui în presa din Marea Britanie. Pe totaltottenham.com apare un interviu, o corespondență dată de colegul nostru pentru jurnaliștii de acolo. Călin Mateș este întrebat despre Chiricheș, evident, despre fotbalul din România. Dă un interviu, chiar așa scrie: We talked to Călin Mateș, UK correspondent for Sport Total FM Romania, about Tottenham's new Romanian defender. Adică Toașu Chiricheș e un 0. Da. Da. Și mă rog, le explică în material colegul nostru cei cu domnul Chiricheș, dacă e sau nu este popular în România, dacă e bun de internațional sau nu, este liderul echipei naționale. S-au mirat și ea pentru că l-au văzut capitan. Ar putea să facă ceva la Tottenham, chiar ar putea deveni capitan. Mă rog, îi pun o sumedenie de întrebări. Ăștia nu te iartă. Când încep să te chestioneze, îți pun 100 de întrebări până nu storc tot ce e de la tine. Așadar am ajuns să fim menționați în presa din Anglia datorită lui. Na, să nu mai criticați atâta. În schimb, colegul nostru și editorialistul nostru, Răzvan Ioan Boanche, și-l face praf și pulbere pe Reghe, chiar așa se numește. Vreau să nu închidă ziarul. Nu, noi îl închide, că n-are acces Ana Maria Prodan acolo. Reghe, inteligentul Reghe. Tolontan delira ieri că s-a terminat nu știu ce perioadă de catifea a stelei, că Reghe trebuie adus cu picioarele pe pământ și remotivat. Prostii. Căutăm nuanțe unde nu-i nici măcar moloz. Reghe e inteligent ca o căldare cu zeamă de cârpe și lichid de pisică. Asta spune despre Reghe. Mă rog, vorbește și despre Tatu. Genial. Până la urmă, Tatu este primul brazilian care a descoperit mingea la București.
Pentru că în junglă singurele sfere erau nucile de cocos pe care îi le spărgeau în cap colegele de pe liane. În urmă cu niște ani, infantila presă sportivă i-a botezat galacticii pe milionarii de la Real Madrid. Nu, adevăratul galactic este Tatu. Păi la muzeul Antip, acum intri în peșteră pe stânga, am văzut fotbaliști mai talentați decât el. Acum aici sigur că e o prezentare foarte plastică a lui și bună pentru scris, dar se înșală amarnic Răzvan. Că știe el câți brazilieni de rahat există pe planeta asta care s-au făcut fotbaliști numai ca să-și păcălească maimuțele alea de pe aceeași liană. Ce știe el. Și mulți dintre ei au trecut pe la Steaua. Da, e suficient, Răzvane, să stai și tu un weekend să te uiți la televizor. Da, acolo unde trebuie, să vezi niște meciuri, să vezi tu ce brazilieni există, numai pe la echipele din Europa. Pentru că acolo noi credem, văzându-i pe ăștia buni, pe ăștia din națională, pe ăștia de la echipele din cupele europene, noi credem că în Brazilia sunt numai fotbaliști talentate, nici vorbă. Să știi că mai bine de jumătate habar n-au. Deci nu există nicio țară din lume producătoare de fotbal, aici nu intră Burundi sau Rwanda, producătoare de jucători de fotbal. Nu există nicio țară care să producă atâtea loaze cum produce Brazilia. Deci, dimpotrivă, deficitul este mai mare de jucători trimiși în Europa decât de jucători care ajung buni sau foarte buni. Numai că ăștia nu se văd, pentru că sunt pe la echipe de mâna a treia sau a patra, prin toate campionatele europene. Dacă ai ști tu câți finlandezi, câți brazilieni joacă în Finlanda, te-ai cruci. Câți brazilieni joacă prin Suedia, câți brazilieni joacă în Islanda, e plin, tăticule. Joacă în Bulgaria, ei joacă peste tot, joacă la unguri. Și să nu cumva să credem că ăștia 10, 20, 30 de care mai auzim noi reprezintă, pe dracu, nu reprezintă fotbalul brazilian. Ei au venit cu aduși, câte eșecuri sunt până când aduci pe unul ca lumea. Bineînțeles că cluburile mari nu-și permit să aducă loază de ăștia. Dar echipele mici au. În Belgia, de exemplu, sunt unii de dau cu stângul în dreptul, tată, pe teren. Uită-te la ce jucători sunt pe acolo, plin de ăștia. No, Tatu nu e nici măcar un început de excepție. Și e un fotbalist obișnuit pentru Brazilia, așa se joacă și în campionatul Braziliei, cu dăștia ca Tatu. Să știi, calitatea lor este... Brazilia este exact ca un zăcământ de la aurifer, de unde trebuie să muncești, ca să scoți aurul din el. Deci nu că te-ai dus acolo și am pus mâna pe aur. Nu e deloc așa, că aurul nici nu se vede. Trebuie să șlefuiești acolo luni de zile, ani de zile, ca să scoți o pietricică dintre aia. Procedeul e așa, așa e și cu brazilienii. Da? Te înșeli dacă tu crezi că vezi unul bun la Chelsea, unul bun la Milan, unul bun la Real Madrid, unul bun la Barcelona. Asta nu înseamnă Brazilia. Brazilia este plină de lături, da? Cum scria el, cu căldarea, cu pisică și cu așa sunt acolo. De-aia și ajung așa de mulți pe mâna lui Meme și așa de mulți în campionatele astea, pentru că ăsta este borhotul lor. Da? Nu, Brazilia nu produce fotbaliști de valoare, împotriva a ceea ce se crede. Cât despre Tatu, la muzeul Antip, acum intri în peșteră pe stânga, am văzut fotbaliști mai talentați decât el, scrie Răzvan Ioan Boanchiș. Nici cu Piovăcaru nu mi-e rușine, impune. E subtil și iute ca o ușă de garaj luată de la dezmembrări. Ăla nu-i fotbalist, deci încoate. Ăla a fost adus de la Chelner, de la Lumețane, de unde venea el. Juca în Primavera în Ăla nu-i jucător de fotbal. Da? Nu reprezintă nimic. E ca și cum te-ai duce acum în Amsterdam și ți-ai cumpăra un tablou de la piața de vechituri de la un bișnițar cu 3 euro un tablou și îi spune, uite bă, mi-am adus un tablou din Olanda. Da, uite, sunt pictate niște lalele, trebuie să fie de Rembrandt. Nu știu dacă e chiar așa. Ne-am lămurit așadar cu, ce să zic, acțiunile astea îndreptate împotriva Stelei. Este o campanie de presă până la urmă care urmărește să distrugă definitiv acest club. Evident, presa este de vină, nu pot spune așa ceva despre fotbaliști și despre managerul Stelei, care mai nou am înțeles că este și cel mai mare specialist în arbitraj la noi. Dar o să mai avem ocazia să discutăm după pauză despre toate lucrurile astea. Încă o dată îl felicităm pe colegul nostru Călin Mateș și îi mulțumim că am ajuns, iată, să fim menționați și noi în presa din Marea Britanie. Vă mulțumim și Mitică Dragomir. Sport.
Ieri prietenii noștri de la Ripensia au pierdut în fața lui Condescu. Uite că și-a făcut timp totuși Marin Condescu pentru Cupa României, printre nenumăratele prezențe la secțiile de poliție și pe la sediile pe unde își fac veacul procurorii. Au pierdut cu 0-3, dar bravo lor că au ajuns până aici. Nici o șansă în Cupa României pentru echipele mici. Așa a fost gândit totul, ca să câștige tot Steaua, Dinamo, CFR Cluj, mă rog, și cine mai e la modă acum. Poate anul ăsta alte echipe. FC Vaslui, FC Botoșani 4-1, neinteresant. Ce se întâmplă cu Porumboiu chiar nu ne privește. S-au calificat mai departe, bineînțeles, FC Vaslui și Pandorii Târgu Jiu. Adică cine trebuia? Gaz Metan Mediaș, Astra Giurgiu, s-a calificat Astra. Astăzi se joacă FC Brașov, viitorul Voluntari, că nu mai e viitorul Constanța, de la 18, și Steaua, ACS, Poli, Călin Mateș, Timișoara, Levente Balint, de la orele 20, chiar în Ghencea, din câte înțelegem. Dacă s-o juca. Dacă. Înțeles că Timișoara ar avea probleme. De-abia aștept și eu să vină ziua aia când nu se mai pot programa meciuri. Sfânta zi, de care tot pomeneau și oficialii, dar au tot așteptat, au zis lasă-ne nimic, merge și cu potlogăria. Doar să vă puteți deplasa. La meci n-are importanță. Ce citeai tu mai devreme? Aia se dă-le încolo de datorii. Dă-le încolo de nenorociri. Nu-ți plătiți jucători. Descurcați-vă, aduceți-i cumva până aici, că important este să se joace, să meargă mai departe afacerea asta ordinară care este fotbalul românesc. Atacantul Claudiu Cheșer transportat la spital după ce s-a lovit la cap la meciul cu Ajaccio și în cele din urmă se pare că ar fi ajuns în Marsilia, la un spital de acolo. Pare să fie destul de serioasă accidentarea lui Cheșeru. Da. Acum, după meciul cu Ajaccio, da, s-a lovit la cap, l-au luat cu ambulanța, după care l-au transferat la o clinică din Marsilia, unde se pare că mai rămâne câteva zile. Au câștigat Bastia în orice caz meciul cu Ajaccio de la Martig 1-0, porțile închise, și la ei Cupa Ligii e a 12-a roată de la căruță pentru echipele mici. Da, aduce totuși niște bani. Adică, da, reușești să câștigi pentru un buget dintre ăsta mic, e important. Numai asta cu Cheșerul își va reveni, nu stă Bastia în el. În Cupa Ligii joacă toți cei care n-au loc în campionat. De fapt a devenit asta o necesitate. Și la englez, că tot vorbeam ieri cu Mateș, a câștigat până la urmă Chelsea 2-0 cu Arsenal. Știi cum e Mourinho? El joacă în toate competițiile și până la urmă e normal să fie așa. Nu le abandonezi. Bagi echipa a doua, că nu ești în măsură să joci cu aceiași jucători tot sezonul, nu mai poți. Dar și ăia trebuie să joace, să câștige. La un club mare, până la urmă, ideea este să câștigi. Astăzi avem derbiul Tottenham cu Hull City. Și azi niște mentosane de alea, Hull City, ăștia, Rolls-uri de alea, Rolls-uri, cum se cheamă? Da, nu avem pe Călin Mate să ne povestească despre Hull City cu Tottenham. Mare meci. Mare, într-adevăr, nu m-aș uita la el nici dacă m-ar plăti. Îi va fura și de data asta, cum i-a furat și în campionat. Minutul 90, penalti. Dacă nu penalti, nu știu, o lovitură liberă dată de pomană sau un corner care ar fi trebuit să fie out de poartă și gata, au rezolvat problema. Cei de la Tottenham, apropo, să nu uităm că s-au jucat meciuri în Cupa Ligii aseară, s-a jucat meciul, de fapt, că un singur meci a fost cu adevărat interesant. Arsenal cu Chelsea și Mourinho, gata, și-a intrat în pâine. Chelsea nu mai pierde. Nu știu cine o să mai reușească să le smulgă puncte. De acum înainte vor mai pierde și puncte în campionat, dar nu-mi imaginez cum și când se va întâmpla chestiunea asta. Deci asta e concurența pentru Arsene Wenger în sezonul ăsta. Sigur că pentru Wenger Cupa Ligii nu era o miză. Ei au evoluat ani buni în Cupa Ligii până la cel mai înalt nivel. Au urcat treaptă cu treaptă. Sezonul ăsta miza este titlul în Premier League pentru Wenger. Dacă nici acum, atunci când? E firesc să nu fie foarte... M-am uitat la meci, nu i-am văzut foarte agitați pe cei de la Arsenal.
cred că s-au și bucurat să scape de o obligație. Mai au de luptat în Champions League, unde echipa lui Wenger a fost prezentă în fazele superioare, an de an, și bineînțeles bătaie pentru titlu cu Jose Mourinho, altă contracandidată nu văd pentru Arsenal. Au pierdut cu 2-0 în cele din urmă, n-a fost un meci foarte, foarte plăcut așa de urmărit. Dacă pierzi în Cupa Ligii, sigur că nu stai nimeni în capul, adică e o competiție unde poți să rulezi, dar merge să o câștigi, adică te duci în cupele europene, ai un bilet asigurat acolo, chiar dacă ne explica ieri Mate, sigur că echipele astea nu vor să joace în Europa League. Manchester United a bătut totuși cu 4-0 pe Norwich, chiar dacă nu te duce nicăieri decât în Europa League competiția asta, da, chiar și un bilet de Europa League e mai bun decât nimic, plus că e un trofeu. E un trofeu până la urmă, așa că cineva va spune, bă, nu mă interesează să câștig un trofeu. Nu pun, într-adevăr, nu joc viața acolo. Nu mă arunc să folosesc cea mai bună garnitură sau nu-i uzez pe fotbaliștii care deja au jucat nu știu cât. Asta clară. Dar ăia care intră pe teren, probabil că vor să joace. Că nu ai niciun motiv să nu evoluezi. Și în Anglia și în orice altă țară îți aduce niște bani. Chiar măcar din cei care vin la stadion cu ocazia unui meci de genul ăsta. Cu cât sunt mai multe meciuri, cu atât strângi mai mulți bănuți. N-ai de ce să zici că e chiar pe nimic. Da, pentru un manager tip Moyes ar putea fi o miză totuși câștigarea Cupei Ligii în acest an, dat fiind că nu-i sigur că va prinde loc de Europa League în campionat. Așa, câștigând Cupa Ligii, are șanse să meargă mai departe, să prindă ceva în cupele europene la anul. De altfel, pe adevăratul David Moyes probabil că o să-l vedem din sezonul următor. Pentru că în sezonul ăsta echipa este tot cea construită de Ferguson. El nu pare să-și fi dat seama, Moyes încearcă altceva, să joace altceva cu ei. Este o echipă ofensivă. Țineți minte că discutam despre asta în sezonul trecut. United fusese construită de Ferguson după principiu să dăm mai multe decât adversarul. Moyes a încercat să joace defensiv și a pierdut până acum. Abia în ultima partidă în campionat, la pauză, se pare că ar fi avut o discuție cu Ferguson, ăla i-a spus bagă-ți mințile în cap. Nu se poate cu fotbaliștii ăștia să joci ce ți-ai propus tu. Risci să pierzi puncte și să ajungi pe la mijlocul clasamentului la final de sezon. Așadar, pentru Moyes, cea mai bună șansă ar fi Cupa Ligii. Pentru Wenger, sigur că nu era o miză foarte mare. Să vedem ce rezultate s-au mai registrat în Cupa Ligii. Leicester, Fulham 4-3, mă rog, trecem peste. Birmingham, care e în Liga a doua în momentul de față. Stoke 4-4 a fost la final, după care 2-4 la loviturile de departajare. Și dai seama ăia ce au jucat acolo. Acolo s-a jucat, astea sunt echipe interesate de orice fel de trofeu, orice sigur, le poate aduce un bănuț. Deci asta zic, s-a jucat incredibil să faci 4-4 într-un meci de Cupa Ligii și în prelungiri. 1-1 la pauză, 3-3 la final. 4-4 după prelungiri. Da. Fabulos. Și nu se rejoacă. Nu, au fost lovituri de departajare, adieu. Ia să vedem, mă rog, Manchester United Norwich 4-0, deja nu mai contează, a jucat foarte bine Januzaj, cum se aștepta toată lumea. Hernandez, prietenul nostru Chacarito, a marcat și el. În sferturile de finală, așadar, Manchester United cu Stoke și Leicester împreună cu Chelsea după meciurile de aseară. Astăzi sunt programate Tottenham Hotspur Hull City, Newcastle Manchester City, asta e partida serii. Și mâine abia se joacă Sunderland Southampton. Ăsta va fi iar pe viață și pe moarte. Iarăși echipe care vor să obțină ceva în sezonul ăsta, în campionat nu au șanse foarte mari. Dar în această seară Newcastle Manchester City vi-l recomandăm, să vedem dacă toarșul Pellegrini reușește măcar în Cupa Ligii să obțină ceva, pentru că în campionat, după părerea mea, Manchester City merge foarte, foarte prost. Încă nu s-a găsit o soluție acolo. Nu-l văd nici pe Pellegrini rezistând mult la echipa asta. Un sezon
Și cam atât. Bineînțeles, dacă nu găsește o soluție salvatoare, ce știu eu, poate îi vine vreo idee, reușește să redreseze ceva din mers. Are un lot excepțional, dar problema acolo a fost conducerea, care a făcut numai alegeri proaste când a venit vorba despre manageri. Bineînțeles, spre bucuria celorlalte echipe, care își doresc ca lucrurile să rămână în continuare la fel. S-a trezit și Sepp Blatter, un picuț, s-a scuturat de Alzheimer și și-a cerut scuze. I-a cerut scuze lui Ronaldo, despre care astăzi afirmă că e un jucător excepțional. Exact ce ziceam ieri. Da, ieri spunea că e un loser, Cristiano Ronaldo. Bineînțeles că și clubul Real Madrid și Federația Spaniolă și Liga Profesionistă din Spania, plus alte organizații, i-au trimis scrisori de protest și mesaje de dulce lui Sepp Blatter. N-ai voie să spui așa ceva când ești președintele FIFA. Tu nu ești pus acolo să critici pe cineva. Presa trebuie să-i critique pe fotbaliști, să critique echipele de fotbal, nu șeful FIFA, care e plantat acolo, printre altele, ca să-i apere. Bine, și ăsta putea să fie mai tranșant un pic. N-a reușit să-l facă praf pe Ronaldo. Putea să-i spună, bă, Cristiano Ronaldo e o nulitate, sau este un arogant ordinar, sau este un prost crescut, sau nu știu, da? Un mitoman, nu știu, să fi spus ceva. A dat-o la cotit, așa, la cu ce l-a luat? Cu frizura, că face pe dictatorul, că slabe chestiuni. Au reacționat, chiar și Ronaldo i-a scris. Dar tot așa, departe de a fi tranșant. Ăla a zis că așa se vede că deci ăsta este prețul pe care îl pune el pe țara lui, pe munca lui, pe bla blauri, da? Ajungem la spusele lui Cioran, când se enerva și le spunea francezilor, bă, în franceză nici măcar nu poți să fii nebun. Da, cam asta aș transmite și eu lui Blatter. Bă, în limbajul ăsta al vostru de lemn, da, nu puteți să scoateți nici măcar o frază ca lumea. Dom'le, dacă vrei să-l înjuri pe unul, dom'le, înjură-l, dom'le, nu veni cu... Că ai văzut că până la urmă a ieșit prost, dar încă o dată, fără să fi spus nimic concret. Ce, că l-a luat cu... cheltuie mai mult pe îngrijirea părului decât Messi. Asta nu e o mare insultă, hai să fim serioși. Și încă o dată aia că stau, nu știu cum stă cu mâna la chipiu și că... Ce sunt astea, mă? Fă-l praf dacă nu-l suporți. La sfârșit a zis că sigur că îi place mai mult de Messi. No, eu în locul ăsta de la Real nici nu băgam în seamă. Știam că se va reacționa, pentru că ăștia trăiesc într-o lume atât de perversă în termeni de genul ăsta, încât nu-ți permit să nu reacționezi. Dar sunt așa niște fricțiuni. Să vină la noi să vadă ce înseamnă o zdreanță. Dar în România, unde nu stă nimeni să se joace cu cuvintele, că tu l-ai vedea pe Dumitru Dragomir sau pe vreun președinte ăsta de club într-o zi în care pierde să spună despre adversarii. Rednic, Pițurcă, Andone, cine vrei tu. Unul de ăsta care să spună meme, nu mai vorbesc, despre adversarul lui că a ajuns să cheltuie mai mulți bani pe șampun și pe îngrijirea părului decât, uite mă, îi spune două din... îl scuipă și între ochi. Așa că pentru noi chestiunile astea sunt halucinante. Adică, aproape că l-am mângâiat pe Cristiano Ronaldo, numai că n-a spus ce voia neapărat ăla să audă. Auziți că tot vorbim despre Real Madrid. La ce ofertă s-a gândit Florentino Perez, ăsta în continuare la vânătoare de imagine și de notorietate? Real Madrid ar da 20 de milioane de lire sterline plus Karim Benzema pentru Luis Suarez. Ce spuneți de chestiunea asta? Înseamnă că a mai obținut un împrumut girat de Banca Națională a Spaniei. Nu știu dacă a luat legătura cu cineva de acolo, dacă s-a discutat despre asta sau nu, dar 20 de milioane plus Benzema pentru Suarez mie mi se pare foarte, foarte mult. Încă un transfer neserios. Asta interesează. Conducătorii cluburilor din Spania seamănă cu ai noștri. Ei sunt interesați numai de imagine, să-și facă lor reclamă cât mai mult. Florentino Perez de obicei când transferă un fotbalist nu se gândește dacă ăla se poate integra în echipă, dacă îi poate aduce un câștig real
la capitolul performanță, urmărește numai notorietatea fotbalistului respectiv și eventual câștigurile venite din zona asta a marketingului. Dar nu e un capăt de țară dacă jucătorul respectiv nu vinde tricouri. Nu e nicio problemă, pentru că Perez se poate împrumuta de la câte bănci vrea el în Spania. Deocamdată. Încă n-au intrat în faliment spaniolii. Dacă va izbucni și la ei o criză precum cea din Grecia, atunci s-ar putea ca Florentino Perez să fie nevoit să dea înapoi tot ce a luat de la bănci. Și statul să nu mai gireze, statul spaniol. Deci nu mi se pare o treabă foarte serioasă, dar așa e la Real Madrid. La Barcelona parcă un pic mai multă competență totuși. Ăia s-au ocupat serios și de doping și de toate cele. Au știut să-și construiască încet performanțele și uite că fac mai mulți bani decât Real Madridul în momentul de față. Deci ăsta ar putea fi transferul iernii. Benzema plus 20 de milioane de lire sterline pentru Luis Suarez. Să-l felicităm și pe Nea Mircea. Shakhtarul s-a calificat în sferturile Cupei Ucrainei, noi speram să nu. Dar au întâlnit o echipă mică și probabil că s-au ocupat arbitrii ca să nu existe surprize. Noi suntem fan Dinamo Kiev. Ce să facem? Dacă Nea Mircea Lucescu ar fi antrenat Dinamo Kievul, noi am fi fost fani Shakhtar sau cine știe, Metalist Harkov. Găseam noi o echipă. Dar măcar noi suntem sinceri, domnul Lucescu, nu ca alții care vă sună și vă perie, după care vă bârfesc în culise în pauza dintre emisiuni. Așadar, Blatter a dat înapoi în dialogul ăsta de la distanță cu Ronaldo. Caragioasă reacția lui Blatter ăsta. Ce pretenții să mai avem noi de la Mircea Sandu sau Dumitru Dragomir dacă șeful FIFA se comportă așa? Continuă scandalul la Craiova, se bat în primari și în procese și în acuze cele două echipe. De fapt se bate Mititelu cu Lia Olguța Vasilescu. Aici era de fapt conflictul. Acum să-i transmitem ceva tovarășului Mititelu. I-am transmite și niște medicamente dacă am avea, dar costă destul de mult și oricum fără rețetă nu se face. La banii domniei sale poate că ar putea apela la serviciile unui specialist. Dacă, și s-a observat chestiunea asta până acum în România, dacă Primărița Craiovei va construi un stadion nou, modern, veți pierde partida, domnul Mititelu. Vă reamintesc că s-a întâmplat asta și în alte orașe. Cum au construit stadioane, cum s-au reales primarii? E foarte simplu. Dacă le oferi oamenilor măcar circ, în lipsă de pâine, tot obții niște voturi. Bineînțeles, plouă cu plângeri penale. Individul ăsta chiar că e bun de dus la psiholog, de fapt la psihiatru. Bine, asta să fac din disperare, nu e... A trebuit lăsată justiția să-și vadă de ale ei. Da? Nu te apuci acum chiar cu orice să te duci în... Știu că e la mod, da? Să sunt procesomani la noi. Românii în general sunt procesomani. Da, pe am avut eu o știre. Tu știi că în momentul de față 1 din 3 adulți în România are un proces? Asta e statistica. Bineînțeles, cele mai multe dintre ele fiind în penal. Cele mai multe dintre ele fiind în penal, adică fleacuri. Asta vreau să spun. Nu sunt procese civile. 85% sunt în penal. Astea sunt găinării de regulă. Chestiuni care n-au nicio însemnătate, da? Te înjuri cu unul și l-ai dat în judecată. Sau ai publicat un articol și te dă ăla în judecată. Astea n-au relevanță în mod normal. Sigur că poți să o faci, legea îți permite. Dar e o prostie, o comicărie. Te duci să te apuci să te cerți cu ce e asta? Ce înseamnă să-ți repară onoarea într-o asemenea chestiune? Da? E ca a mea asta cu lăzile de la Carrefour, cu lăzile goale, că nici nu mai avem textul respectiv de pe Facebook. Ții minte că îmi trimisese un telespectator faza respectivă cu golitul de lăzi de la Carrefour Băneasa sau nu știu așa undeva era, și au făcut ea de la Antena reportajul și au prezentat pe post că ea avea un magazinul gol.
Și bineînțeles că ăștia au prezentat știrea ca fiind dramatică, să golesc hipermarketurile din România, o să moară românii de foame. Chiar astăzi am văzut la CNA o recomandare foarte corectă, apropo de ce fac televiziunile ca să-i sperie pe români cu cutremurul. Și CNA a dat o rugăminte că deocamdată nu poate să facă altceva, să se termine odată cu bâlciul ăsta. Mai bine i-ați ajuta pe oameni, dați-le sfaturi ce să facă în caz de cutremur. Nu le povestiți cu cutremurul când vine, câte grade va avea, toate tărășenile astea. Am și zis într-o seară la televizor, noi avem experți, păcat că nu avem cutremure. Bă, la noi să pricep toți la chestiunea asta, dar nu mă interesează. Starea asta de panică, suntem înnebuniți când vedem un cutremur într-o țară de asta îndepărtată, dar la noi... La noi cum s-ar putea? Noi nu facem nimic. N-a consolidat nimeni o casă ca lumea să zici, domnule, noi suntem pregătiți. Vorbim numai de panica aia, de-abia așteptăm să vină să cadă niște case, să avem știri. Asta ne interesează. Bă, deci terminați odată, bă, chestiunile astea. Așa și ăia. Deci ăia ajunseseră atât de disperați de la antenă, încât dădeau pe post o știre falsă că erau goale rafturile hipermarket și că îi păștea pe român, zic, mă, ce le-a trei culori prin minte, mă? Să demonstreze că nu mai sunt produse și că uite că o să ne curățăm. Sfaceți-vă români a provizii, că uite vine sfârșitul lumii, ceva de genul ăsta era. Da? Avem proces cu ei, că eu am citit de pe Facebook ce mi-a scris un telespectator care întâmplător se afla exact acolo. Nu putea să fie magazinul gol. Da? Ăla era acolo și ăla a trimis un mesaj pe Facebook în care povestea de chestia asta, cum a văzut el, că ăla a golit răzile imediat la ordinul celor de la antenă și după care le-a umplut înapoi. După ce s-a terminat, a durat 2 minute corespondența ălora într-un colț de magazin acolo, au golit și ei câteva rafturi, au scos fecla de zahăr, păstârnacul, guliile și ce mai era în zona aia, cartofii. Da? Aia a filmat lăzile goale și a zis, e dramă, încep hipermarketul să nu mai fie aprovizionate. Bă, voi sunteți nebuni, mă? Da? Și chiar le transmiteam băieților și o să le mai transmit și diseară. Și dacă chiar vreți să ajungeți la sapă de lemn, o să vă certați cu domnii care conduc aceste hipermarketuri. Da? O să vină reprezentantul Carrefour în România, francezul ăla, nu știu cum îl cheamă, este unul, îl contactăm noi. Și o să vă spună el, în instanță, cât erau de goale lăzile la acest hipermarket. Să vedeți cât o să aveți să le plătiți lor, nu mie. O mie nu mai trebuie să vedem ce se întâmplă dacă o să vă dea ăia în judecată. Păi dar cât tupeu să ai, mă? Deci tu faci o farsă ordinară, asta e o bătaie de joc, că nu te-ai dus să filmezi la o gogoșerie. Să spui că nu mai sunt gogoși. Nu mai avem ulei, nu mai avem zahăr, nu mai avem făină și nu se mai face gogoașă în locul respectiv. Aia mergea, tată, era unul acolo, îi dădeai lui ăla 100 de euro gogoșarului și el spunea, domnule, într-adevăr, nu mai avem materie primă, românii nu o să mai poată mânca gogoși. Dar să te duci la un hipermarket, atenție, rețeaua numărul 1 de hipermarketuri în Europa, să scrii despre ăia că-ți golesc glăze, că n-au... Cum să n-aibă, mă, băiatule? Păi și dacă ar fi fost gol magazinul, într-o oră era plin. Da? Și nu există așa ceva. Când o să se termine, dimpotrivă, Europa Occidentală, Franța, producătorii ăștia mari sunt mult pe stoc, peste ceea ce se consumă. Că tocmai aici ai drama. Se produce mult mai mult decât se consumă. Se aruncă nu știu câte tone de mâncare nedesfăcută în fiecare săptămână. Tone de mâncare în fiecare săptămână. Da? Asta e drama Europei în momentul de față. Produce cu mult mai mult decât consumă. Pe când alte continente n-au după ce să bea apă. Voi veni să le spuneți ălora că nu este mâncare, mă? Bun, ok, o să vă certați cu ei în instanță. Mircea Sandu ne mai anunță că România s-ar putea să mai Federația Română de Fotbal s-ar putea să primească niște amenzi. Da, pagubă în ciuperci, la câți bani strâng băieții de la FRF. Cine vrea să vadă meciul tur al barajului, este anunțat că ar fi 1700 de bilete disponibile pentru suporterii români. La Pireu se va juca partida și, bineînțeles, se vorbește mai nou despre naturalizarea străinilor care joacă prin campionatul nostru. Selecționerul Victor Pițurcă a solicitat urgentarea procedurilor de obținere a